Finalișor. Se blochează din spate, dacă apăsat pe butonul ăla. Da. Domnul, dacă apăsat pe Stai să mă leg și eu. Blocați în spate. Când fiți să lucrați. Hai că îmi place și mie asta. Nu sunt umbateniere, ca să știți. Trebuie desfăcute, curățate și cel mai local despundate. Eu și eu după capete de-astea, dar nu găsesc mai micuțe. Toate au capete de-astea. Auzi acum, ăsta rămâne blocat? Da, nu, da. Apăsați și de... Da, mă, apeși și pac. În spate se blochează. Așa, să văd și eu numai în apele lui așa. Mă rog de măsura pe unitate. Ăsta e ars, semn că a mers el cândva. A fost cu gaz săptămânile trecute, că a fost cu o cutie mare. A fost cu gaz, s-a luat în primă. Am găsit mult. Aveți timp foarte puțin și foarte groase. Și asta îi permitează. Mai dați. Stai încet, stai încet. O să-mi iau tot ăsta mare. Asta știu să repar 100%. Deci de ăsta știu să repar 100%. Asta nu știu ce metehna au. Trebuie să mă să vorbesc și eu cu mami un pic. Poate îmi lăsă și mie. 15 lei a zis. Da. Auzi, mami? Asta și eu sunt client cu mama să vorbesc. Mami, dacă iau filtrei 4, aș mi-a zis. Au luat câte 10 și n-am zis. Au luat 10 și mai multe. Câte cumpăram eu, mama? Cât am întrebat de tine? Trebuia să le bag la 20. Și încărcător, nu încărcător. Și asta cât costă asta? Am vocal. Cât costă asta? 10 lei, pastă. Mi le pune și mie înapoi, că mi-ați astupat. Da. Vă rog. Deci apăs întâi pe ăsta, cum dracu? Da, și din ăsta decât blochezi, mă. Ăsta de măsurat tensiuni. Nu, măsoară altceva. Măsoară umiditatea. Dacă erau noi mergeau să le vizi mai departe, dar așa nu merge. Are un buton acolo, în față, și așa, și în același timp în jos. Nu iau decât pe ăsta. Și eu tot unul la fel. De jos, acum ridicați dumneavoastră în sus. Lasă-mi, eu sunt separat de voi, nu mă interesează de voi. Al meu e cu... În jos. Ce face ăsta? E LED pe gaz. Lipește. Zice la mașini, nu mai bine, că nu trebuie ști. Auzi, poți să ții și mie puțin, să mă uit înăuntru un pic? Ține un pic, vezi să n-apeși ecran. Am noi aici la 60 de lei trusele. Dacă vreți neapărat din prima. Alea trebuie desfăcute, curățate, despundate. Nu știm. Iau decât unul, mă. LED pe gaz? Auzi? E bun că are cap mare, nu? E bun, dar... Lasă-i capul. Ba da, se fixează. Gata, mă, eu unul, tu unul, gata. Eu nu mă conving cu voi ăstea. Mami, și alea de pus în cap aici, le mai aveți? Alea de aici? Că avea un de la un capac. Nu mai le aveți, nu? Nu avem. Da. Capacul, da. În cutie, da, sunt. Dar aici în aia nu sunt, nu? Hai că luăm cu astea. asta. Se vede separat astea. Da. Eu v-am zis să apăsați în același timp și pe ăla și pe ăla în jos. Da? În același timp și pe ăla și pe ăla și după aia se blochează din spate ca să rămână din spate se blochează. 15, 20,
Lasă așa și îți dă ție 15, da? Da? Le-ai chis tu pe amândouă sau? Hai, dăm tu 15. Gata, Am mă, dat cât ți-a acolo dat? Cât? 20 de lei mi-a dat. Gata, și eu... Da, da, da. Ține-mi puțin, te rog, să rămână mulțumit. Da, mersi, da. Ia, și dă-mi la așa că eu nu mă combin cu voi. Eu n-am treabă cu Sunt voi. 60, restul sunt 50. Îi bagă ăla, unde îl bagi? Aia nu folosite la 1 milion vor mașinile. Sau pot să dau un de la ce aveți în mână. Bonus pentru o mașină. Hai să vedem ce mai e, că am stat destul aici. Ce anume? Ăla cu baterie. 180, nu. Ce să mai cam ieșit la final? Hai. Cu de la, cu toată casa. Da, nu-mi place, nu-mi place, e pe partea asta. Hai. N-am avut ghiozdane, n-am avut de-alea nimica, nu? Hai că te-ai găsit la Europa, hai la Europa te-ai găsit. Hai, lasă-mă dracu. S-a găsit la Europa. Este imprimantă de aia, nu? Și asta. Imprimantă, mă, de aia de poze sau... Nu e HDMI, e proiector, mami, nu? Proiector. Dacă nu mi-a mizerăm sau... Da, știu că cica o lampă de aia pretențioasă. Telefoane la 10 lei la grămadă 10 lei bucata. Ce scrie aici? Cutia lui, de unde l-am luat? Eu l-am luat cu cutia lui. Și un binoclu. Știi că îmi trebuie husă pentru telefonul ăsta minunat, dar unde? Așa. Nokia de la vechi ne găsim și noi. Uite Alcatelul ăsta ce frumos. Ce? J5 2017. Varză cu cârnați, măi. Cu cârnați. Uite, ăsta mi-ar fi plăcut, Blackberry ăsta. Telefoane Dar la e spart. ofertă. Cât costă ăsta? 20 de lei. La ofertă, la ofertă, la ofertă la băiatul aici, la ofertă. Hai că mă mai învârt, tati, mă mai învârt un pic. Știu. Ăla mare cred că o să vin să văd. E asta cum ți-ai luat-o, mă? Nu e chiar ca a mea, nu e. Aia nu e încărcată, tati, decât tu încarci. E Sau Aica încărcător asta. la ea, dacă vrei. Dar uite, are și ăla, are și... Ai încărcător, îți dau și încărcător la ea. Mă uit. Nu-mi place. Am și pasta așa funcțională și pasta așa mare. E articulată și e bună, e profesională. Da, mă, ăsta e de tăiat... Frezat. Da, de frezat. Este. Ah! Iuliane, mă dai jos, stai. Nu știu, tati, dacă o mai fi, nu știu dacă e ăla, nu.
dacă legi, nu știu, că de-aia zic. Hai că ne mai sucim, tati, ne mai învârtim. Hai să rămână, stai așa, stai că nu... Stai, uite. Așa, tati. Mai avem de colecție. Da, așa. Nu, ce frumos e. Blackberry. Ia, tati, da. Hai capacele la ele, ai sus. Mersi din suflet, mersi mult de tot. Volkswagen Este 5 ori 100, și e Golf 4. Ăla e duminică. Știi? În partea altă e duminică, mă. Iulian, mi-am luat Blackberry ăla mare frumos. Mi l-a dat tătii cu 10 lei, da? Blackberry ăla mare frumos. Uite. Ia uite. Ce drept faci cu el? Telefon, mă, ce ai de colecție? Îți dai seama ce mișto e. Te și mănuși de box, Iuli. Dă și mie un tap-tap. Doamne ajută, măi. Hai! Iulian, uite GPS-uri, Iulian. Astea sunt la puncă. Uite unul din 12 volți. Ce asta, Iulian? Nu știu. Nu e, mă, nu-mi place, nu-mi place, pune la loc. Auzi, Iuliane? Asta e încărcător? Doamne, că ale mele, dar turbani tare, care sunt de tare. Da. Adu 6 milioane, șefule! Șefule! Dăm 6 și el, da. 6 milioane pentru el. La ofertă la băiatul aici, la ofertă! Asta 10 lei. Alo? Alo? Am brother, you? Cât e asta? Ia. La ofertă!
Auzi cât e asta? Ia, 350. ia, Salt and pepper? Ai un hands-free, nu? How the password already? Uite, foarfeca de ortopedie. Știi cât e de bună? Taie ghiț de la gros. Asta ce dracu? M-a prins acolo. Where is this people? Asta prinde focul. Who Nu. is now? Ce stai de aprins focul? Vezi, dar nu mai funcționează așa. Cred. Yeah. Romania is big brother. Whose city live now? Bucharest. Da, uite măi, dar a prins focul ăsta. Se încarcă pe aici. Ce mișto arată. You get to number my WhatsApp. Este. Da. De călătorie. Okay, I call you later. 12 fuți. Cam subțirele, auzi, Iulian, ce-o fi fost plăcile astea, frate? La sucuri de ale vechi. Da, da. Dați tu poița eu e acasă. Cam orice la mașină, cam anat. Astea-s baterii? Cât e o baterie de asta? Aia mare e 250, aia la 300. Super. Și asta-ți dă hoverboard. Camera de masorier pentru Octavia. Este? Auziți și una mică de aici? Aia e 30. 30 de lei aici? Asta, nu? Carburatorul de la Piaggio. Nu. Nu? Nu. Sunt puține, mă. Puține, 30 da. Da, mă, da, garantezi tu că n-ai cum. Stai puțin la scule aici. Uite tata ăsta aici. Uite asta la metale. Nu e descărpinat în pizdă. Da. Da. Hai, că nu ne interesează de la. E că aici e interesant, mă. Hai, mă, mare. Să rămână. Mai bine eu de la ăștia mai răți un pic. Ia uite ceasuri, oare. Ce frumos.
foarte mare. Interesant. Acestea sunt căști. Vedeți, nu, fata mea e ok. Are fata mea căști aici? Este. Ce frumoase sunt. Cred că se vede prea bine. Ce frumoase sunt. Cât e astea, mama? Cât e mami asta? 500 mâncățiși. Și astea, mami, mici? 500 de la 1 milion. 50, da, mami, da. E mulți bani, bre. Da, mamă, da. Te și Zippo Mega Electros. Doar la Zippo niciodată. Bă, ce crezi că ajung? Au nevat ca ultim. Asta e frumos. Veniți dumneavoastră. Asta cât costă? La 1 milion. Mamă, ce prețuri are, mămica? Are cu prețuri. Da. United States of America. Încet, că e scump. Hai, tataie, că nu înțelegem cum am aici. Hai. Să rămână! Da, ne-a spart. 500, 1 milion, 500, 1 milion. Iulia, uite boombox aici. Boombox. Mamă, ce mișto era. Ce? Ah, sunt fel și fel de adaptoare, nu? Să înțelegem. El să zice de vinul cu câte mai zic, cu câte mai... Da, să fie ținut în condiții bune. Are manivela acolo. Ia zi tu. Ce mai faceți? Sănătate? Sarmale astea. Sarmale direct? Așa tot e. Să rămână. Hai că ușteazea nici sarmali. Uita ușteazea nu cum ai Ce, baterie? Da, mă, Iulian, dar sunt alea știi de care? De care ai spus să le arunci în liber pe pământ? A dat să da pensie, nu? Da, am și eu. Hai mai... Dar ai fi...
Frate, prieten, e cu tine? Îți ajute Dumnezeu, da. Ce faci? Am făcut ofertă. Uite Doamne, la vânzări. Ce-ai găsit? Hai să văd dacă mai găsesc Tatai. ceva să le bag la geanta mea. Ah, da. Pentru luminile astea nu mai mult. Să e și lanternă, e Mai și... e frate cu tine? Da, cum să... Nu e frate, nu e Dar prietenul. prietenul ăla Da, n-a mai venit. nu știu de ce n-a mai... A trecut, mi-a dat nu, de stai, e cafea. plecat în Anglia, în A Anglia. trecut, mi-a dat de cafea cu nevastă. Da, știu, dar săptămâna trecută a trecut, știu. A plecat în Anglia. Ia vă să stăm cu o Brichetă, măi, Da, și asta la fel. De ce brichetă? Wow! Ia și tu. Cât e aia mare aia? Cea mai mare vreau. Da, cât ai zis asta? Dar nu ți-e bricheta ca ea? 15 lei, uite. Mamă, cât e de mare. Ei, nu e mult, să știi că... Dar Am cu dat și mai ce-o scumpe, fi? să știi. Stai așa. I-a dus-i tafat. Și asta ce e, mă, că se O brichetă. Nu e nimic. Are baterie de Ia aia mă mare. CD-ul de acolo, mă. E de ia la și Brown, casete, nu? ia. Ia întoarce Ive să vedem și noi. Da, brichetă e. Brichetă e. Asta e prea mare, ia stai așa. E uite pe asta. Cât ești? și bun, nu aici. E. Piezoelectrică? Uite ce drăguță e asta. E. Da. What? Roventa, fii atent. Roventa. Cât e, mă? A? A zis 15 litri tipul acum, nu știu cum o zice el, cum o... 15 lei. Da, mă, da. Ia uite, încă o brichetă. What? Ce este, mă, după timpul păznate chiar? Da, mă, dar-s frumoase, mă, tu nu vezi? Baterii, vezi? Are baterii. Am vrea să alerg cilindri pe aici. Să o iei asta pe aici. Să tu să o iei. Uite și asta. Da. Asta aici, așa. Hă? Pero numai Roventa sunt toate. Și asta ce face? Se aprinde. Dar nu știu cu piezoelectrica, nu știu cum să... cu aia. Nu știu, uite, dar-mi curtenesc bag. Ce gaz merge asta? Nu știu, tată. Gaz, normal, din GPL, cum dracu zice. Hai, hotărăște-te cu mami cu alea ce ai. Da, mă, lasă-mă, mă, ce... Hai, bine, gata, Ia, hai, mă, uite. să-i dau banii 20 de lei. Iartă-mă. Să te mai văd și cu tine. Da. Ia și tu brichetă? Da, hai să vedem, mă, nu știu cum o mai fi cu astea, ce o mai fi. Doamne, nu e pe acolo să vezi la bijuterii? De ce? Să vezi ce frumusețe. Am nevoie pereche de ce. Aș și mie 10 lei asta? Nu. 10 lei asta, nu? Tu cădeai că e prea mare. Da, nu știu dacă mai pot să o facă de aia și vrea să o fac. Trebuie să o faci. Uita, am și uitat ce luase. 20 de lei, tata, acolo, 20 de lei. Da, doamnă. Haide, te-ai hotărât sau nu te-ai hotărât nici atunci? Ce să mai hotărât? Păi, mata, nu te mai hotărât, doloc la noi, aici, să avem mari pe bună. Vezi, mămica, să lăse și mie la 10 lei pe asta, n-are. Na. Cum dracu o fi? Nu știu dacă mai pot vreodată în viață să o repar. 3. De când m-am născut. 10 lei. Auzi, mă, că ți-am Auzi că mi-a lăsat-o, nu? Ai grijă ce vorbești. Ai grijă ce zici, tăticule.
Hai mă, mami, că a luat și băiatul, iau și eu. Și cât vrei, mă, să dăți? Le-am zis că îmi dai pasta cu 10 lei și el la 20 alea. Nu, mă, dacă vrei să-ți dea cu 10 lei, să-ți dea cu 10 lei. Dacă vrei să-ți dea, Da, mami, da. ia zice, bă. De prețul aia? Hai? Da și voi tap, vă rog, măi. Insist. O iau pasta cu 15 lei, ce fac? Scrieți în comentarii. Iau. Scrieți în comentarii, o iau, nu iau. Vezi că e... Da, mă, nu știu dacă o mai pot să o fac în viața mea pe asta. Haide să... Eu o iau pe asta, da? Da, mă, ia. Da, așa. Ia, tati. Asta. Asta. 15 lei. Așa, tot cu așa. Bagă tata și mie la tine la... Hai să dai restul? Ai tăticul? 5 lei. Dai tu să dai? Nu ai tu să-i dai? Da. N-am nicio. Hai tu să dai. Hai când dăm aici. Mulțumesc de tot. Stai, tatai! Te-ai grăbit repede, gata. Mulțumesc, sănătate, să rămână. Deci 15 lei asta, o brichetă Roventa, 50-60 de ani vechime, aprindere piezoelectrică. Și voi tap. Insist, vă rog. Să mergem mai departe. Nea Iuli, bagă și mie asta la tine acolo, că zice... Nu, lasă. Uite mă, avem 176 de inși și nu dă nimeni tap, să mor eu, să crească live-ul ăsta un pic. Un share, tap, vă rugăm. Cutiuță de bomboane, cred. Am 180 de persoane și nu-mi dă tap nimeni să mor. Haideți că l-am găsit pe căluțul magic, dar asta tap, măi, insist asupra voastră. Nu vi-l mai arăt pe Ricky Picky Mickey. Hai că mai avem o jumătate. Așa nu zici, Ionele, stai să-ți faci și tu o țigare să-ți revii. Așa nu zici, ia uite acordeoane, hai să cânt și eu la acordeon un pic. Da. La gunoi, măi, la gunoi, nu e posibil. Mamă, ce mișto e! What the fuck? E Honor? Ia-mă pe partea ăla, și găsesc și eu. Tap, vă rog. Haideți acum la plecare, că plecăm. Haideți la plecare, haideți. Valea CSC. Valea CSC. Valea înaltă.
Ce asta, Iulian? La plecare acum reducere, dați-vă aproape. Mă, 5 mă. Măscuțe, da, nu vedem ce. Iulian! Hai măi, că nu mai, nu. 5.000 de vizualizări. Tap, vă rugăm, tap, vă rog. Nu pot să suport fără tap. 5.000 prințesică, 5.000 de vizualizări. 5.000. E de cârma lui Băsescu. Da. 5.000 prințesică. Cârma lui Băsescu? Da. Hai că ai început să te grăbești acum. Până acum nu-ți mai reveneai, acum... Hai, 5.000! Cât o fi frigiderul ăsta? 5.000 de vizualizări, prințesică. Hai măi... 5.000! De vizualizări, prințesică. Nu intrăm și noi mai bine în problemă pe partea aia, la grămezi? Nu intrăm și noi mai bine în problemă pe partea aia, la grămezi? Ăla-mi plăcea avionul ăla. 200 de vizualizări. Prințesică, ai auzit? 200 de oameni, nu ne dă nimeni tap. Măi, tap, măi. Pentru ce? Pentru pești. Da. Cât e o panglică de asta? Cât costă o panglică? 4 lei. 4 lei. 3. Se poate folosi și la televizor și la... Și aveți idee pe câți volți e? Îmi iau și eu. Zic așa, că se poate înlocui celulele astea mici. Se poate pune și la televizorul stricat. Da. Alea subțiri până la 19 volți. Aha, și asta la cât am zis? Peste 90. Peste 90 de volți. Da, mă, dar tu le iei separat, mă, ții separat celula de aici și faci ce vrei cu ea. E 4 volți. Celule nebune. Nu, la stația de aer cald se desfac. Alea la 12. Cu stația. Au un lac pe ele de nu se desfac. Deci ați încercat deja. Aha, da. Alea, da, la 12. Și bani? 3 lei. Hai, Iuli. Tataie. Hai că te-ai băgat în electronică acum, na, Hai, lasă, băgat. cine n-are... Există și adaptor. Te-ai băgat în aia acum, hai. Auzi, Iulian, avem 5.000 de vizualizări, prințesică, 5.000. Ha. La cât ai scăiești? Ăștia la cât? 50 de lei. Cine vrea să liciteze acum? 40 de lei. 50. Nu măi, 40 nu măi. Aoleu! Măi, nu, e scumpe, măi. E scumpe. Uite-l pe Buda. Cât o fi drujba? Valea cascadelor bună.
Păi e 300. Da, sunt scumpe astea. De 600 de bani? Da. Valea Cascadelor militari. Joia, sâmbătă și duminica. Doamna Maria, ce faci? Ce bine arăți! Așa, depinde cum lucrează el, stolul. Am văzut odată să mă aduc pe mine aici, am stat acolo lângă el, l-am văzut pe geam. Ce-ai găsit, tataie? Învățăm! Ia! Nu era de 5 lei, că mor eu dacă era. Dar hai! Garantez că e... Garantez, nu dau garanție 5 ani de tine. Până ești în târg. Vorbă numai De toate pentru toți copii, de toate pentru toți. Dați și voi tap-tap. Dar patrefonul ăla cât costă? 100 de lei? Stai mă, stai să mă uși eu. De ce nu ești atentă? De ce? Ce faci, doamna Marie? Dă-mi 15 lei. De asta de când eram copii. Mergem și pe la telefon, vedem. Bărbații, bărbăței! Să vin la închetații, că a ieșit soarele! Iuliane, uite pistol de la... Iulian! Nu, nu avea, e plecat în Anglia. La Anglia, șmecheritul. Da. Ce să-i facem? Vine tocmai pe 4, da, pe 4 vine. Așa, mă. Să rămână, doar mă mai întorc o dată. Da. Și voi tap-tap, vă rog mult, tap-tap, vă rog. Bă, tu nu mai auzi când strig la matale? What the fuck? Tricu cu gluga asta, eu știu dacă ești tu, nu ești. Ce e asta? Ce e asta? De asta pentru toate pulii. Am trecut să... Mai, ia vezi acolo. 5 lei, auzi. Eu nu mai văd. 5 mise. Gata. Lei la piesă. Ai iPhone? Ce dracu? Nu e iPhone, e Samsung. Mai găsit și o geacă de asta. Top. Haideți cu tap-tap-uri, vă rog, din inimă, măi. Să rămână, mami, ce faci? Să-ți dea Dumnezeu sănătate, sărbători fericite. Ne-am uitat, ne-am sucit, ne-am învârtit, nu prea... Cu toate că ar trebui să fie lumea liberă, să vină, dar nu știu ce. Mai ieftine! Unde să fie lumea liberă? Da! Păi de ce? Patronii! Ah!
Mie așa mi s-ar fi părut normal. Să lase lumea acasă. Să plătească, dar să plătească. Păi asta zic, să plătească, nu aiurea. Da, da. Nu se drept cu lumea acasă. Niște timbre are mami. Dar tu ai vrut să stai acasă? Da, păi uite mami, la mine a fost liber de la după 23 și până pe 3. Păi da, da mami, da. Ești barotan? Da. Așa ne-a dat. Bă, dar de unde știi tu că nu e bună? Ha? Merge și la piață, ia. E de la de epilat, epilator, măi. De epilat la chestie. Hai, tataie, nu merge și pe partea aia. Uite-te bine la mami aici. Mamă, ce băză. Ce stick de selfie. Zdravă, mâncați. La ora asta? Wow. Da, asta ce mai. Ai mai târziu, mă, acum. Veritate. E un... Ia, arată și n-a apăsat să mă dai în... E tot drept cu apăsat. Da, tot drept. E un... de ăsta, cum îi spune, un aparat de măsură ceva. Poți să revin cu un Trainer, telefon modular, trainer. A, trebuie să se Are și vezi eu. afișaj. Atunci, mâine Hai și după pe ora partea 4. Ha, mâine după 4. La revedere. Hai mai ieftine de preț, ieftine de preț. Stai pus pe comori, mami, găsește comori, tataie. Ce ai, mă? Găsește comori, nene. Îmi pare foarte rău. Ei, ia! Vrei? Nene! Ia zi, omule, ia vezi pe treabă. Auzi, pe aici am venit. Alzheimer's. Hai, intră pe piață. Așa ne-a zis lumea să intrăm pe piață. Și m-a obligat să nu văd. Ce frumos e el. Și acolo este fiecare procent. Asta? Nu, mă, ăsta la cu doar. Asta, Ia, mă. fă reclama aici la... Așa. Uite, o luminiță pe aici. Fiecare procent. Sau mi s-a părut mie? Ți s-a părut, cred că. Ce? Nu-i ce trebuie? Ba da, cum să nu? Și cât ați zis că e? 60 de lei. N-am zis 60. că nu n-ai venit niciodată. Da. Am zis la alții. Da. Și acum faci reportaj, te văd la... Da, nu. Filmăm așa să vedem care mai sunt prețurile, nu. Nici o treabă. Nu avem nicio treabă. Am înțeles. Mulțumim Deci de nu vede la suflet. știri. Nu, doamne. Crezi că se înregistrează, ai grijă de... Da. Am zis. Am crezut că sunt toate. Auzi-mi, ții și mie puțină să-ți fac și o țigare? Dar nu pune mâna pe cameră. Eu uite, a pus mâna pe ecran. Bă, stai mă, dracu. Știu eu, mă. Ține-l mă așa. Înseamnă că după ce am plecat noi am Ce zici? Este tată. La masa ta?
Da, da, până 7 vii la masa ta direct. Am înțeles, eu nu faci Nu. Îți pui rândul și masa și dă. Filmează și tu la ce te uiți, mă, tot. Da, păi e bine. Nu fie ăsta radar. Care... Filmează-l, mă, și pe el. Gata, mulțumesc. Începe să E alarmă personală, gata, alarmă personală este. Dar pe ce mergea... Curând pe ceva, cine știe. Ce mai faceți, doamnă? Uite, Să bine. rămână. Mai spun. Băi, da. Uite ce pantofeană. Frumos, frumos. Nu prea mă îmbrac eu la costum. Da. Este o pereche de ochelari. Ia. Știi cine ăsta e? Ăsta e cu ochelari, eu nu? A? Ray-Ban. A, Ray-Ban? Ia mă. Care în ambele geamuri. Ia uite Ray-Ban, mâncați. Aici Da, și mami, aici. da. Ray-Ban original, cine să pricepe să zică. Și cât ai zis, mami? 1500. Da. Da, mă. Stai că ăsta a fugit. Stai că mă întorc cu ăla să-i vadă că el e cu de vedere de asta. Să rămână, mămică, să rămână, mersi. Hai că mă întorc cu ăla să vadă ochelari. De-aia polarizați. Iulian! Tataie! Aveam, mami, niște ochelari Ray-Ban. Zice lumea aici că sunt adevărați. Da, Valea Cascadelor. Dar cu ceva în vârf. Mamă, nu pe ăsta. Coasă. Ăsta e, știi? Nu, ăsta. Așa. Da, bine, da. Cinci lei scolo. Da. E mai mult. Mai mult costă, da. 5 lei e mai mult. Eu dau 500 să Vezi că are LED-uri, e invers. Da, se poate pune și Da, dar nu urmărește. Urmărește foarte tare. A, de la dumneavoastră am luat binoclu. Să știți că e foarte mulțumit, domnul. Da. Știți că eram cu un domn mai în vârstă și foarte mulțumit. Erați în rândul ăsta, așa erați. Da. Am luat binoclu foarte bun, să știți. Super. Și prețul bun la dumneavoastră. Super. Mă, vezi că are Ray-Ban, mami, de vedere. De ce nu te uiți? Are Ray-Ban. Mami, arată-ne și nouă ochelari a Ray-Ban. De vedere, mă? Da, mă, da, iar pune. Nu e de vedere. Sunt decât polarizați? Cred că da, mă, atât. Nu e de vedere. pentru că e prea scump, 13 lei și iar, ultimul preț. Mami, ia pune-i. Auzi? Dă-i să-i bage în... Pune acolo, pune bine. Am impresia că sunt decât pentru cei care e un ventilator. Decât pentru cei care îi deranjează lumina, că se închideau singuri, știi? Nu știu cum se numește, că nu... Care-i treaba? Nu se pun multe. Ăsta strânge de la întreabă.
70, 80. Ia uite Ioan. Da, ce Reglaj. finuție, da, ce finuție. Și ăsta ce e? Ce ești mulți? Tot pistol de lipit? A, nu e... Cu USB, merge la un laptop. A, da. A, ce-mi place. Câți bani? Sau direct la încărcătorul, da, direct la încărcătorul unui telefon merge, mai mult ca sigur. Da. Ce frumos e. Asta intră în încărcătorul. Da, în încărcător, direct la încărcătorul de telefon. Și pastă termală dacă scrie. Pastă Nu, am, siliconică, Da. pastă flux. Asta trage fludurul, treță, Da. Și la cât e? Uicu, da. 5 lei. 5 lei, ia stai să-mi iau și eu unul de ăsta, tati. Și s-a căzut Care s-a câz, mă, să mai lucrează? Pastă de capantă, nu s-a câz, drept. Dai Care cu s-a asta? câz, drept. Și cât e o siringă? Tati, de asta? 6 lei. și de la cum zice, și fludor, Fludor nu știu dacă mai am la dacă îl iau decât pe ăsta, lasă. Îl iau uicu ăsta. Și cum dai cu asta, mă? Cu... Asta Să și aici? împinge, să scoate aia, să împinge. Nu, dar îi pui de la o seringă. Nu, am făcut eu acasă, îi pui de la o seringă și acu și pistonașul, îl pui acolo. Și merge. Și merge, da. Bine că mi-am găsit ăsta, dădea oia pe Maica Domnului, dacă niște prețuri, deci vă închinați ce prețuri aveau pe Maica Domnului. Au crescut și prețurile, eu l-am la prețul Nu, dar să știți că de când lumea, deci am întrebat de uicul ăsta care l-am luat acum și tot așa un preț aberant, zic, mă, ce dracu. Mulțumesc frumos. variator, tensiune la 4000 de W merge. Da, am citit aici. Este Ioan. Ăsta la 2000, ăsta e 4. Becuri, treburi, motoraj. Da. 6 zile la în altă parte, la mare. A zis moșul, care vrea să te lași pe urmă. Acum vreau, nu știu, n-avea și câteva bune. Trebuie. Ce? A rămas? Ei, am lăsat tot pe ce-am deportat. Și-am pus că căsuța aia acolo. La măsoara în belă, la 2-2, Să zic eu. a prins. Eliminat, la liceu. Mă gândeam că e G-Shock, dar nicio șansă. Ce ai luat, Iuli? Pasta aia, mă, ce să iau? Ah, pasta de capantă. Ce zi? Dar ce întrebai de sacâză? El drept. În tataie. Sacâză, auzi? Și-a luat legătura cu Dar niciun zipo n-am găsit și noi nimic. Da? Uite presa asta, oa. Care asta? Da, oa. Hai, da. Ăla extractor de șuruburi, Nivel mare. presă de rulmență aia sau știu Da. fiecare unde folosește. asta e viață, da. E o parte de Treaba măcar nu mă deranjează. Acolo e o bucată. Dar dacă le-ai pe toate, le dau 4 lei. Cât e zebra, mă? Cât e ăsta? Da, zebra. Cât ai zis? 2 lei. Hai că o iau eu. Nu mai ai nicio zebră? Nu mai. Girafă? Am porci. Porci. Nu, zebre. E, zebra. Ia da ce este de floare de chitila. Vine pagina și chitila. Vine să dăm banii la doctor. Să știi că da.
Și mai încolo piața Eu m-am să rămână. Mulțumesc. până la care fac 20 de lei, am dat 2 milioane. Păi de ce, mami, ce poți? Stai răcit? Păi cum? Pune și mie asta în... Dom'le, mie să nu cad, uite, deja Nu ăla e cade, și pe nu cade nimic, stai liniștit. acolo. Altă unde e? La tine? La mine în buzunar, că eu nu mă combin cu voi. N-am treabă cu voi. Te taci din gură! Lasă zebra! Pentru Clau! Da, dar nu văd nimic aici. Se echilibrează unul să încarcă. Tataie! Până aude ăla. Pe Valea Cascadelor militari. Auzi, tataie, cred că e un ceas ca al tău acolo. Acolo, în partea aia. Baterii. 10 lei. Asta e frumoasă la 10 lei. Mamă, dar ce frumos. 3 stări are. Da, a, merge, nu? Da, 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 da. Are și pe simplu să nu consume și are și, vezi? Unde se încarcă? Se încarcă, auziți, sau se schimbă bateriile? Sunt cu baterii. A, e cu baterii. Are Și înăuntru bagi, un da, suport? da, da, da. Îi Și bagi, îi bagi acumulator, da. Acumulator avem pe partea aia, la final, acolo și undeva la 6 lei. Dacă e așa, mai și... Numai bateriile sunt baterii. Înțeles, îmi place că are 3 LED-uri simple, ai înțeles, care nu consumă, deci l-are pe ăla de consumă mai mult. Înțelegi? Deci astea 3 nu consumă, știi, e de veche. Și ăla după mijloc. Nu, nu, nu. Am crezut că te interesează pe tine. Hai să vezi că e un ceas ca al tău. Uite. Așa, uite-l aici. Sus, sus, sus. Uite-l, uite-l, mă, ăla. Unde-i, mă, calme? Nu e ca al tău, așa mi s-a părut. Hai că seamănă, nu fi... A, nu e. Însă că e ca al tău.
Are o cameră micuță. Hai că m-am uitat pe aici. Ia uite, sex. Să vină pizdilii. Vorbește frumos. Unde să punem? Asta merge? Cât e una la asta? 15 lei. Merge mâini bune asta? Da, de ce să nu meargă? Are baterii. Nu ți-am mai dat eu una, mă? Nu mi-ai dat. Bă, tu nu ești Să mor eu sănătos, dacă mi-ai mă. dat. Doamne. Hai, dă. Uite-o că merge. Merge. Surfilează. Da, aici merge. Nu. Mașină de cusut de mână. Se agață undeva aici să pune papiotă de aia mică și înăuntru aici are suvecă. Și o încarci și pe aia. Sau mă, aici. Hai, lasă-o, mă. Hai, lasă, dă-le găsici. Uite, asta avea ața băgată, vezi? E 60 de lei la teleshopping. Uite, mă, vezi? Asta e deja pregătită. Hai, lasă, lasă. Și este telefon. Lineal electrical simulator. Și ceva de aici și te curentai. Dar ce arată și mie clar că nu. Să vadă lumea. Man. Scrie și voi în comentarii dacă știți ce e. Vedeți aici. Costă bani mulți. Uite, asta e frumușică. Tichenul ăsta e de colecție, să dea dracie, uite cât de veche. Da. Și e carcasă de aluminiu. Păi pe mine îmi trebuie unde Da, da, de gamer, mă. Ce gamer, mă? Ba da, măi, ca să-ți relaxezi mâna pe el, ce dracu de gamer. Are ăla de ea, are ăla de prinde. Hai! Ăsta e mouse de gamer, da? Dar nu avem chestia aia care se conectează în laptop. Chestia aia, gen USB. De la Varta asta. Asta ce e? Asta e un access point. Access point. Calculare. Auzi, asta ce-o fi? Auzi? Uite un GPS meu original. Ia scoate. Vechi, mă, e un 20 de lei. să faci pe ele, mă. Ia deschide să-l vedem și noi. Deci GPS meu original într-o husă de piele. Ia, de aici așa. Wow. Nu știu cum să fac salariul mai bine. GPS meu original. Într-o husă de piele. Mamă, ce frumos e. Ai, o lentilă, lentilă. O lentilă, da. Mamă, cartele Telecom. Ce e? Să rămână, mă, ce faci? Doamna Recolta, nu? Hai, mamă, că te cunoști, ce drag. Da, aici te cunosc, din târg. Cât ai zis că e asta? 80. O pereche de ochelari brești. Să dau la probă, dacă nu mi-o... Da, mami, da. Așa-i. Cât e ochelarii? Le mergem o să la probă. Mamă, deci are 5 kg, super. Hai, Zoși. Auzi, Iuli?
Asta e de aia de 5 kg de care ai luat tu. A zis mami că vreau 80 de lei pe și eu mă îndoi. Nici tu zmot. Nu știu de care cameră ziceți. Pe Valea Cascadelor, militari. Nu știu de care cameră zici. Stai că trebuie să iau un număr de telefon. Valea Cascadelor, militari. Nu știu numărul cui a zis cineva să iau numărul lui domnul cu camera, dar nu știu care din ei. Cine mă? A zis pe internet. Pe față sau pe... Păi bagă-l pe aici. Da, se pare că e profesională bormașina. Stai, mami, ai răbdare, ai răbdare. Deci bormașina e profesională 100%, nu mai are acumulatori. Dar folosită mult, folosită intensiv. Nu. Nu mai vreau să mai au așa ceva. Folosită intensiv era, cred că după șantier, după ceva. E Sony Xperia, nu? Da. Ce frumos. Hai, pentru cărți de vizită. Pentru cărți de vizită aia. Da, mă, da. Ia să vedem baterie de BlackBerry. Poate găsesc și eu la asta. Ce altceva? Să înlocuiești cu pânză, care chestiile în părți. Da, ai dreptate, Narcis, ai dreptate. Dar noi mai facem din acumulatori ăștia de la laptop, care îi luăm tot după aici. Care n-am găsit niciunul până acum. Care n-am găsit niciunul până la ora asta, că-s la mare căutare. Deci acumulatorul pentru mașină aia se poate face din celule separat. Da, celule separate. Să rămână. Valea Cascadelor. Ia să spune. Păi mine, dacă îl căuta unul, nu știu ziua. Aia e cutia, tată, la căști. E cutie de căști. Căștile le-a vândut. S-a dat. Uite, mai am niște căști așa. Asta de la cumpăr rapid. Agica, hai că le bagi acolo la 1.000.000 la Airlines. Tomă, doar 50 de lei La țară? Se încarcă cu un încărcător de ăsta, uitați. Te bagi un pic. Da. Uite, de telefon, uite, stați. Da, niște wireless-uri. Să vorbești, da, poți să vorbești foarte frumos cu el. Cât a zis asta? 25 de lei, da. Ce, dar... Da, lăsați, nu le mai băgați, că noi suntem convinși că sunteți aici vorba aia, cum să nu? Ce arătau bine. De astea vreau. Ce zic, fac? De ce frumoase sunt. Se aprinde un mic. Da, l-am văzut. Nu, dar vă știm că sunteți aici în Târg, ce dracu. Nu 20 dacă vrei un. Auzi 20, dar nu vrea pentru copil, vrea cu de-astea, așa cu... Nu.
La mulți ani te pup. Te pup. Ce merge ăsta, tata? La 2,20. Da. Are tot. Da, e așa greu, o? La 2,20, e la 2,20. Da, da, da. Hai de la Childi, la că n-aveți și mașina. O mașină, două. Hai. Da, da, da. Mă uit aici la asta. Cât de dai? Merge și auta. Maria, nu te mai supăra. Le știu, bă. Da, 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 da. Ia, bune. Eu sunt client la doamna aici. Să rămână, mami, să rămână. Aia me împeste. De tere. Dar ce este? Îi merg în mașină. Ha? Pentru în mașină, mașină. pentru mașină. Da, da, da. Da, merg împeste. Asta nu mă ade. Asta, Nu-mi trebuie, asta se bag ăsta în cur. asta. Asta de când? Da, mami, da, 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 da. Leather. De ce băieții? Să dai și numai 5 lei. Stau eu a lumea. Cât e o de-asta? Ia mă, Cât e o de-asta? 5 lei. Hai că-ți dau eu. Ia-le tu, le iei tu. Ia. Ce mi se dă și o mămica, mă? Trebuie să dă și... Ia, mami, uite, să rămână. Sănătate și numai bine. Mersi mult, mămică, să rămână, te pup. Fericit. Așa, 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 Doamne ajută. Doamne ajută. Hai, Iuliane, ți-ai ales ăsta, tata e, hai. Duceți, doamne. Valea Cascadelor. Și ce? Nu știu, o chestie. Uite, asta îmi place. Și ăsta, mă, uite. Hai, Iuli, că tu cine știe ce? Hai, o ramă foto. Hai, ești tu una și una. E cu asta dăm foc la pește. Iată, Ia aici, ce mai avem? Cine? Dar ce era asta? De pește, e? Ce? Portofel, tată, bani să ai să bagi în ele. Ai pentru cartea de vizită. Pentru cărți de vizită, da, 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 acum. Desfăți, te uiți. Da, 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 nu, gata, ne-am lămurit. Și asta cât costă, nu vă spărați? 250 de lei. Mamă, ce De pește? Da, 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 da. De pește? Da, Asta ce? o popină. Aia camera 8. Mamă, ce frumușică e. Poți să mă uit, da? Ce e asta? Camera 8. A. O lași acasă, undeva și de la distanță. Da, da, da. A, e și IP. Intră pe... se conectează Conectezi cu routerul de acasă. cu routerul Da, de sigur, acasă. sigur, Da, da. da. Și cât ai zis că costă? 50 de lei. Da, mă, dar am deja una, Iuri, și nu prea, da, nu prea. O zi frumoasă, sănătate. Auzi, ai tot pe la astea pe aici. Da, da, da. Asta e Mini Cooper merge asta. Hai, revinu-ți. Ai schimbat țigării. Da, asta a făcut tutunul direct. Am și căștile la el. E Dar ce firmă e? E Radio Casă Cocon. E înlocuitorul la La Sony. Sony, bravo. Da, da, da.
Am și căștile lui originale aici, dar și mă Mamă, aude dar cât e bestial. de frumos, mâncați așa. Ce preț a zis la asta? De aia la spartul târgului dăm 70, nu mai zic 150. Bagă căștile în el și să vezi cum se aude. Doar că sunt un pic bateriile consumate, le-am Dar încălzit. ia pune tu, pune asta, să nu cumva să-i facem tu. Măi, că am cheltuit toți banii până acum, te-am găsit la... Spartul târgului. Este nou, uitați la cutie, dar are două lungimi de undă AMT. Valea Cascadelor Militari. De supraviețuire, de supraviețuire, da. Da, da, acum tu să-i schimbi acumulatorul, că e pe... Deci e de la care te lasă... E pe acid, tu trebuie să-l modifici cumva, da, trebuie să-l modifici cumva, să-l faci pe litiu. Ba, da, măi, pe acid. Acumulatorul din el? Nu, E pe litiu, nu? Da. L-am schimbat eu. Ah, super. Și nu trebuia să aibă și niște becuri, firele? Ba da, le am pe aici, da. Și cât a zis că costă? 70 de lei. 70. Vrei să mai dau bani? Lăsați, nu le mai să hotărească întâi pe urmă. L-am pus eu într-o zi aici să-mi lumineze dimineața, că e de Da. Și de-aia. Ia să vedeți și noi, am câte lumină. Vezi că e 80 de lei unul, e 80 de lei unul original cu garanție la magazin, așa a zis cineva. Hai. Așa, da? Mulțumim de îndrumări. Cât e una? Ăla e 50 de lei, ca Valea Cascadelor. am spus, are bunițile, are și... Mulțumim, Nico. Ne-a zis Nico că e 80 de lei în magazin cu garanție. Ăsta are preț în magazin. Ăla e preț în magazin. Și că de Ioli, vezi că lumea cunoaște, deci ne-a spus aici, vezi că e 80 de lei nou magazin, Nico ne-a zis, da? Zice, de 40 de lei și el. Mulțumim mult de tot. Prestigiu, mamă, dar ce mișto e. Camere pe bord. Cât costă asta? Da, mă, am lăsat la 50 de lei, e cameră de luat vedere. Băleu, mă, ce... Este aici șnurul. Are tot? Da, e șnurul, e pe ce o puneți, pe tot. 30. Ești firial dracu. Firial dracu, tata. Nimic n-am vândut. Ia, mami, las-o afară aici. Las-o aici așa să vadă lumea. Asta e, n-am vândut nimic, mamă, că mi-a dat-o și mie băiatul și el a zis că la 80 de lei, nu. Da. Dar Nu, stai dracu cu minte. Nu trage. să faci și eu o sapteană. Da, mami. Hai că ne mai sucim, că ne gândim la ea și vedem. Poate facem. Da, mami, da. Mamă, cât de mișto e. Cât e asta? 150. Aici ce este? Căști? Căști, da. Câte bani? Vreau 300 bani, e 1000 de lei. Ce e? Căști, da. Ce 1000? 10 milioane? Tu-ți morții tăi vieți. Care știe, care nu știe, nu știe. Uite-te pe net. Vezi că 30 Și matale la cât ai zis că le dai? Ai, bus. 3 milioane. Ce e? Era de la Bose. Nu, că sunt astea legale care se iau decât cu buletinul. N-au mai mult de 4 juli sau ceva de genul. Da.
Deci se poate vinde. La modelul mai vechi. Iar ai început, mă, cu Europa. Hai, mă, să ne uităm. Ăsta îi place numai din Europa, ia. Eu nu știu pe unde dracu le-am pus. Târgu de pe Valea Cascadelor. Și pe ce mergi? Pe baterie? Deci ăsta Da, da. 25 ani. Bă, dar nici n-are cap. Nu, mă, dacă nu m-am scoată, a început ăsta cu Europa, cu... ...2016, 2032... Deci cu senzor? A? Joi, sâmbătă și duminică. Valea Cascadelor. Și asta cât? Cât costă astea? Auziți cât sunt astea? Bogdan! Nu, nu, niet. Niet. A plouat pe ele. Mai plouă pe ele. Valea Cascadelor militari. Eu, ce frumos e ăsta. Mă, a început cu Europa. Sunt și discuri pe vinil, ne-am uitat noi mai devreme. Hai, mă, termină-te cu Europa, început iar. Da. Hai. Nu, pentru că sigur nu merită banii pentru că e din Europa. Nu, n-am văzut firma aia în viața mea. Uite, iar a început asta cu Europa. Găsit una profesionistă mai devreme, o autofiletantă, n-avea acumulator, dar se făcea, da? 80 de lei, era cam uzată. Sunt cărți multe, undeva în colțul ăla acolo, e un magazin întreg de cărți. Ha? Ce e asta? Ce este? Cât costă astea? Nu vă spărați? De fete. Era bune, că era, auzi? Ce văd eu? Germania? Germania încă că... Uite, mai sunt unele. Auziți astea aici? A, la dumneavoastră sunt? Cât ați zis? 70 de lei. Așa, și astea? 50. Îți fac preț alea cu astea? Nu. Sunt în Germania, Iuli. Din ce văd eu. Da, am văzut. Iuli, 60 pe alea. Ai auzit? A zis 60 pe căștile alea. Nu știu unde ăsta. Auzi, maxim 30-35. Direct în ăsta lipești pe telefon. Ah, păi stai că e de la prieteni. E stai, mă, nu, că trebuie pus aia de fier. Auzi cât costă asta? 10 lei. Da. Așa că sunt. Dar nu mică pe mola la mini, nu merge la mini, nu merge. Îmi trebuie decât banul ăsta, atâta, nu.
Ce faci? Vezi că am pus-o acolo la baterie. Ești bine, da? Sărbători fericite! Hai, hai, hai! Da, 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 se întâmplă, dacă nu ești atent, ei mai scump de 2-3 ori, are dreptate băiatul. Da, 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 da. Cât e roata? 60, dar trebuie și controllerul și dracii trebuie la ea. Nu mai aveți și restul la ea? Mai avea o cutie așa. Da, e simplu. Magnet și magnet, da, da. Suportul de lumânări, uite că nu m-am uitat. Imediat vă spun, stați așa. Cât costă suportul de lumânări ăsta? 30 de lei. Și astea mici? Deci 30, 20 și 10. Da. Mulțumim. Deci 30 era la mare și 20 și 10 cele mici. Deci mai era la tine telefoane, toate telefoanele. De lei ceasul nou. Dar am ceasuri mai bune. Am Hublot, am Breitling, Chanel, Lacoste. Cred că are baterie. Swatch. De 2 milioane. Merge. Auzi, știu un pic să fac și eu o țigare, te rog? Hai, ține puțin să mă filmează și tu. După aceea s-a nimerit să vină tot. Am avut 5 lei. Se pare că mai are ceva el. Cât e? Mă, 20 de lei am zis, bă, ia-l. Mi-am mai găsit și o baterie la Dexterul la... Ai găsit? Găbiță! Da, nene! Nu era dat drumul, mă, la el. La ce? De-aia mergea așa, de la cap la coadă. Mi-a zis Mimiu, ții apăsat 6 secunde pe butonul de power. La urmă pornește. Telefonul. Eu am înțeles că toate bormașinile și tot ce se găsește pe aici, gen scule de șantier, sunt în Germania de la fier vechi. Am văzut și niște clipuri pe YouTube cu toate astea. Uite, aprinderea de drujbă pentru cunoscători rusească. Asta e de la Moscova. Nu, știi de la ce? De la drujbă. De la drujbă. Sau de la, exact da, așa arată, la drujba rusească, da. Da, tati, da. Uite, a avut 2 de-astea.
Cât mai e asta? Sau de la asta e? Nu, n-am baterie la aia. Nu e. Și cât e asta? Se 150 de lei. Bateria este 1,5 36 de volți, Hilti. Hai, te uiți la unde. Iuli, dacă n-ai aia la tine, o veni. 18 volți îmi trebuie și mie la Dexter. Da, dacă da, e Black & Decker, da. Dar dacă nu... ai Dexter? Dexter, da. Și bateria cât e? N-auzi, mă. Dau și încărcător la aia și dai 120 de lei. Mamă, ce frumos e asta. Vezi, mă, ce pistoletul ăla, bă? Ce faci? Asta? Pistolul, mă, pistolul. Ah, pistolul. Nu. Ce pistol e ăla? E cu capse. Hai, cu capse. A? 100 de lei. Mamă, dar cât e de frumos, mă. Mă ia cu mâna, de cap. Ăsta ne ia cu mâna bani. Cât e de frumos. Și de aici se încarcă. Deci. Zusammen. Ce mișto. Ia vino, ia vino. Vino cu asta. Zamă vrea pentru amândouă. Ales Nu, da, trebuie să... Bateriile era 80 de lei și dacă vrei încărcătorul 120 cu tot cu încărcător. Cât de zborut ăsta bătrân. Cât a zis? Și aprinde, aici îl încarcă să aprinde în roșu, albastru. Să știi că cele mai regulă erau alea la 60 de lei. Bateria,